Bine ai venit pe canalul meu! Te invit acum să te refugiezi în străfundul minții tale. Pe măsură ce ne pregătim de sesiunea de hipnoză și realizezi că îți place vocea mea și mesajul transmis, te poți conecta cu mine printr-un like și un subscribe. Spune-mi ce simți după această sesiune în comentarii și acum lasă tot ce este exterior să se îndepărteze ușor. Te invit să te așezi confortabil în camera în care ești. Poți închide ochii în timp ce eu vorbesc sau îi poți ține deschiși. Poți lăsa gândurile să zboare iurea, poți să mă urmărești, poți să asculți zgomotele din jur sau poți pur și simplu să te gândești la altceva. Alege calea cea mai potrivită pentru tine, pentru a dezvolta transa în care te simți cel mai bine, pentru că corpul tău știe singur cum poate dezvolta o stare de echilibru și repaus. Întrucât trăiești această stare în fiecare noapte când dormi. Tu știi că oamenii dorm și nu știu că dorm, visează și nu știu că visează, sunt în transă și nu știu că sunt în transă. Permite corpului tău să regăsească senzații precum liniște, relaxare, o greutate plăcută a corpului tău, senzații plăcute, pentru că este felul în care corpul tău preferă acum să intre în transă. Imagini, senzații, amintiri pot prinde conturi din ce în ce mai clar în mintea ta. Spiritul trăiește experiența de a se lăsa absorbit de zgomotul monoton al roților de tren, în timp ce imagini, amintiri, senzații prind conturi din ce în ce mai clar în mintea ta. Ori poate te lași absorbită de lectura unei cărți în imaginația ta și poți transforma cuvintele mele într-un film interior potrivit pentru tine. Și chiar dacă eu uneori utilizez cuvintele altfel decât ți-ai dori, te invit să receptezi așa cum te simți tu cel mai bine. Și ia din ceea ce spun doar ceea ce este util pentru tine acum. Și acordă-ți timpul de care ai nevoie pentru a trăi transa în care te simți tu foarte bine. Foarte bine. Tot mai bine. Respirația ta poate că deja este respirația unei persoane mult mai relaxate, chiar foarte relaxate, profund relaxate, în timp ce atenția ta este la vocea mea și muzica de fundal, pentru că vocea mea și muzica de fundal te duc în această stare de relaxare cât mai profundă, tot mai profundă, foarte profundă. Și în timp ce o parte din tine continuă să mă asculte, o altă parte din tine deja parcă nu se mai află aici. Tu poți lăsa gândurile tale să zboare iurea sau nicăieri, în mijlocul lui nicăieri,
unde nu există nici timp, nici spațiu, doar gândurile tale și cuvintele mele. Și e ciudat să fii într-un loc fără loc, să fii nicăieri și să fii totuși undeva. E ca și când ai fi nicăieri și pretutindeni, iar acest lucru te eliberează. Da, te eliberează. Te simți din ce în ce mai bine cu tine însăți, în timp ce ești centrată pe vocea mea și muzica de fundal și îți dai voie să fii relaxată, foarte relaxată, pentru că meriți relaxarea. Meriți toată relaxarea. Foarte bine. Permite minții tale profunde și înțelepte să descopere acum o situație în care ai trăit intens sentimentul extraordinar al iubirii de sine, al demnității personale, sentimentul succesului, al încrederii de sine, al capacității de autocontrol și al utilizării depline resurselor tale. Poți descoperi multe astfel de situații. Doar permite minții tale inconștiente să aleagă situația în care ai trăit aceste resurse foarte intens. Permite ochilor minții acum să vadă ceea ce este de văzut într-o astfel de situație. Pot fi imagini mai clare sau mai puțin clare, statice sau în mișcare, mai apropiate sau mai îndepărtate. Și ai putea avea sentimentul că ești dintr-o dată din nou acolo. Ori poate te vezi pe tine însăți ca pe un ecran în toate aceste imagini. Și este foarte bine. Acum te invit să desfaci palma mâinii tale drepte și să o țin sus. În timp ce ții palma mâinii tale drepte deschise, permite urechilor tale să audă ceea ce este de auzit în această situație. Sunete, zgomote, cuvinte și poate nu doar cuvintele care ți-au fost spuse, ci și cuvintele pe care ți le-ai spus ție însăți. Ori poate preferi să asculți liniștea, liniștea, liniștea. Și poți pune toate aceste resurse în palma mâinii tale drepte, alături de celelalte resurse care sunt în tine, în timp ce îi permiți corpului tău să retrăiască acum senzațiile succesului. Se vorbește deseori despre gustul succesului, iar corpul tău poate retrăi vibrația extraordinară a acestuia. Poate retrăi vibrația succesului, acestor emoții extraordinare și pune toate acestea în palma mâinii tale drepte alături de celelalte resurse, precum iubirea de sine, demnitatea personală, încrederea de sine, echilibru. Acum poți strânge ușor pumnul tău drept, reținând toate aceste lucruri prețioase în pumnul tău drept. Foarte bine. Foarte bine.
Foarte bine. Și poți acum să descoperi un nivel și mai profund al stării de echilibru și relaxare, în timp ce te simți bine cu tine. Te simți bine în corpul tău, chiar foarte bine, din ce în ce mai bine. Și te invit acum să desfaci ușor pumnul, eliberând aceste resurse care îți cuprind din nou întregul corp și spirit. Și poți chema din nou cu acest gest imaginile succesului, sunetele, cuvintele, zgomotele sau liniștea succesului și a demnității tale personale. Foarte bine. Din acest moment, acest gest al eliberării pumnului strâns va fi gestul tău magic, care te pune în contact cu tot ceea ce este al tău mai bun și mai puternic. Ține minte, desfaci pumnul mâinii tale drepte și intri în contact cu ceea ce este mai bun și mai puternic în tine. Foarte bine. Se spune deseori că cine a învățat să meargă pe bicicletă nu uită niciodată. Acest lucru este valabil pentru tot ceea ce învățăm. Deși mintea noastră conștientă poate uita multe, poate fi confuză și liniștită din această cauză, totuși, mintea inconștientă, profundă și înțeleaptă reține toate aceste experiențe, succesele și insuccesele deopotrivă, și din toate poți învăța, pentru că ele fac parte din procesul învățării. Și nimic nu facem dintr-o dată perfect. Important este să învățăm din acele greșeli. Și uitându-te în urmă, ai putea tu însă să fii surprinsă, constatând câte lucruri importante ai învățat din experiențe aparent banale. Iar asta este foarte bine. Acum, tu doar permite minții tale profunde și înțelepte să trăiască sentimentul extraordinar al iubirii de sine, al demnității personale, sentimentul succesului, al încrederii de sine, al capacității de autocontrol și al utilizării depline a resurselor tale. Simte ceea ce este de simțit. Vezi ceea ce este de văzut. Auzi ceea ce este de auzit. Și trăiește toate aceste lucruri în liniște și relaxare. Peste câteva momente te vei întoarce în starea obișnuită de veche, aducând cu tine toate resursele de care ai nevoie, pentru ca ziua de astăzi și cele care vor urma să fie precum ți le dorești. Și nu este important faptul că eu ți-am indus o transă acum, ci mai important este ceea ce ai învățat tu. Tocmai de aceea vei reține ceea ce este important pentru tine și vei putea uita restul, așa cum de obicei procedează oamenii, uitând lucrurile fără importanță și păstrând pentru ei doar lucrurile importante. Și vei prefera să uiți cuvintele mele
pentru a păstra doar stările tale de bine, de pace, de echilibru, de relaxare. Foarte bine, foarte bine. Acum voi număra până la 6, iar când voi spune 6, vei deschide ochii și te vei simți foarte bine. Te vei simți nouă și reînnoită. Peste toate te vei simți foarte relaxată și îți vei aminti ceea ce am spus. Iar ordinul pentru această săptămână este ca în fiecare zi te vei simți cu tot mai mare încredere în tine, tot mai sigură de tine, tot mai încrezătoare în tine. În toate zilele și în toate sensurile te vei simți mai bine, mult mai bine, tot mai bine, tot mai bine. 1. În fiecare zi și în toate sensurile te vei simți mai bine, mult mai bine, tot mai bine, cu tot mai mare încredere în tine și siguranță de sine. 2. În fiecare zi și în toate sensurile te vei simți mai bine, mult mai bine, tot mai bine, cu tot mai mare încredere în tine și siguranță de sine. 3. În fiecare zi și în toate sensurile te vei simți mai bine, mult mai bine, tot mai bine, cu tot mai mare încredere în tine. 4. În fiecare zi și în toate sensurile te vei simți mai bine, mult mai bine, tot mai bine, cu tot mai mare încredere în tine. 5. Începi să-ți simți tot corpul, mâinile, picioarele, corpul, capul, tot corpul tău se umple de energie și revii tot mai mult aici și acum. 6. Când ești pregătită, deschizi ochii în ritmul tău cu zâmbetul pe buze.